ai găsit încă un salon de înfrumusețare în care să primești tot răsfățul? Vrei să beneficiezi de mai multe servicii într-un singur loc? Acum ai tot ce-ți dorești într-un singur salon. Vino la Giulia! Salonul de înfrumusețare Giulia îți stă la dispoziție cu o gamă largă de servicii profesionale: coafor, frizerie bărbați, cosmetică, manicură, pedicură și unghii tehnice. Și corpul tău are nevoie de răsfăț, astfel că Giulia te așteaptă cu cea mai nouă tehnologie în materie de solar și remodelare corporală cu tratamente profesionale: vacuum, ultrasunete, electrostimulare, electrocuvertă, masaj cu roci vulcanice, tratamente de slăbire șoc și tonifiere. Salon Giulia te așteaptă să beneficiezi de cele mai bune servicii în materie de frumusețe într-un cadru elegant și cu prețuri avantajoase. Giulia, frumusețea ta stă în mâinile noastre.